În timp ce România, pe România au pus în stăpânire valuri de proteste și toți ochii sunt ațintiți spre scena politică, datoria guvernamentală, adică datoria administrației publice ca procent din PIB, a sărit de 50% față de 49,2% cât era în prima lună a acestui an. Ce înseamnă mai exact acest lucru, cât de importante sunt aceste cifre și ce impact au asupra economiei, discutăm cu Valentin Ionescu, consultant financiar. Bună dimineața, mulțumesc tare mult pentru intervenția în jurnal. Bună dimineața, doamnă, și îi salut pe telespectatorii dumneavoastră la această oră. Iată, domnule Ionescu, a sărit datoria guvernamentală de 50% și știm așadar că, potrivit legii fiscal-bugetare, în momentul în care se întâmplă acest lucru, guvernul trebuie să ia măsuri precum cele anunțate, cu înghețarea cheltuielilor salariilor la stat ar fi una dintre aceste soluții, în contextul în care avem toate aceste greve în sistemul educațional, cel sanitar și nu numai. Care ar fi soluția optimă, astfel încât sindicaliștii să fie mulțumiți, dar să se rezolve și această problemă a datoriei? Doamna, în primul rând trebuie să vă dau niște explicații ca să vă răspund la problema ce soluție pot fi găsită, deși soluțiile sunt cam dure, după părerea mea. Dar prima problemă este că statul se împrumută și am să vă dau un exemplu ca să ne înțeleagă telespectatorii. Când statul se împrumută de un leu, trebuie să obțină din venituri fiscale un leu ca să-și poată plăti datoria pe care și-a făcut-o și eventual să aibă peste această sumă. Adică asta se numește un efect de multiplicare. Ori asta nu se întâmplă de 30 de ani. Nu e vorba doar de guvernul ăsta. Asta exprimă ineficiența cheltuirii banului public, dat fiind faptul că efectul de multiplicare este negativ. Ceea ce decurge de aici este cea de-a doua problemă, și anume structura datoriei publice, în sensul că statul se împrumută în principal ca să acopere cheltuielile cu asistența socială, cu salariile și cu cheltuielile materiale și de servicii. Și foarte puțini bani se duc pe investiții de capital, unde s-ar vedea mult mai bine efectul la demultiplicare despre care v-am vorbit, pentru că banii s-ar duce în economie, ceea ce se întâmplă mai puțin. Da. A treia problemă este că dacă statul se împrumută de așa de mulți bani, și am să vă dau iarăși un exemplu să se înțeleagă, dacă de pildă statul se împrumută de 100 de lei, dintr-o 100 de lei pe care găsește în sectorul bancar, se împrumută de 80 de lei, doar 20 de lei mai rămân la dispoziția sectorului privat ca să se financeze. Prin urmare, apare încă un efect negativ. Și atunci, deși avem o legislație care, în mod normal, ar trebui să limiteze apetența de a cheltui bani publici la nesfârșit, dar există o lege din 2006 în care se stabilesc niște plafoane anual. E bine, plafoanele astea uneori au fost respectate, alteori nu au fost respectate. Uneori s-au făcut jonglerii prin creșterea produsului intern brut ca să se justifice un venit mai mare care s-a văzut că de multe ori a fost supradimensionat și în felul ăsta să se cheltuie mai mulți bani. În capcana asta am trăit ani de zile. Și atunci posibilitatea, soluția, că m-ați întrebat de soluție, ar fi următoarea. În primul rând să faci o evaluare a tuturor serviciilor publice ca să vezi de ce servicii ai nevoie și care sunt acele servicii publice inventate de care populația de fapt nu are nevoie. Automat asta înseamnă să reduci o cheltuială pe agenții publice și cheltuială de personal, pentru că s-au făcut de-a lungul anilor multe angajări nejustificate. Totodată să reduci substanțial cheltuielile materiale și de servicii în acest an. O restructurare a agențiilor guvernamentale, de asemenea, este necesară. Asta nu înseamnă că automat vom vedea o reducere substanțială a cheltuielilor publice, ci doar o schimbare de model, de sistem, astfel încât în viitor
datoria publică să nu mai crească atât de repede cum se întâmplă în prezent. Da, cel puțin deci, o temperare, nu? Pentru că iată ce se va întâmpla dacă trecem de 55% din PIB datorie guvernamentală. Problema este iarăși mă reîntorc la ce vă spuneam cu primul subiect, cu acel efect de multiplicare. Se vede clar capacitatea statului de a rambursa datoria în fiecare an se reduce, de fapt. Și ne furăm căciula că din PIX sigur crește produsul intern brut și cât a fost estimat anul ăsta la 3,7%, foarte optimist, dacă tu, de fapt, guvern, nu ai capacitatea de a acoperi cheltuiala la care te-ai gândit să o faci. Și deși s-au luat niște măsuri în ultima perioadă, aceste măsuri, sigur că nu sunt de natură structurală, pentru că au fost luate pe un termen foarte scurt. De-aia vă spuneam mai devreme că până nu faci o evaluare a tuturor serviciilor publice să vezi ce se justifică drept cheltuială publică și ce nu se justifică, noi nu vom avea posibilitatea să terminăm cu acest cerc vicios nesfârșit în care practic avem o politică prociclică permanentă. Deci nu mai scăpăm. Și gândiți-vă foarte bine și sunt sigur că v-ați gândit că vine un an electoral. Dacă vine un an electoral, în mod evident partidele vor avea interesul să mențină cheltuielile publice, cel puțin cu asistența socială, la un nivel ridicat și totodată să-și asigure o pace socială. Prin ce? Prin satisfacerea nevoii de salarizare pe care o vedem acum în stradă. Dar dacă veți observa, de cel puțin la profesori, ei nu se luptă decât pentru salarii, nu se luptă pentru reforma sistemului de învățământ. Asta pe mine mă stupefiază. Adică este foarte trist că, de fapt, liderii sindicali cooperează cu statul ca sistemul de învățământ să se erodeze, nu să se reconstruiască. Ei asta fac an de an și nu vom avea un sistem de învățământ, de fapt, sănătos, focalizat pe elev, nu centrat pe profesor, că nu asta era problema. Dar revin la problema despre care m-ați întrebat. Deci, în momentul de față, dacă noi nu investim bani, nu reorientăm bani publici către economie, nu avem cum să creștem capacitatea statului de a returna o datorie publică. Tot timpul vom trăi din împrumuturi pe care le rostogolim și unde dobânda crește de la an la an. Dacă vă uitați în execuție bugetară... Mulțumim tare mult, domnule Ionescu, pentru toată această discuție și pentru intervenție.